Bună, sunt Alexandra și astăzi voi face o etalare pentru cei care conțin cifra 9 în data lor de naștere. Etalarea este valabilă oricând te întâlnești cu ea, oricând te atragi. Dragii mei, draga mea, dragul meu, ce văd eu că urmează să se întâmple în perioada ce vine? Ai o combinație de cărți, soare cu diavol, cu marea preoteasă, cu împăratul. Hai să vedem, o luăm cu începutul. Prima dată, Universul îți spune că îți va arăta direcția pentru o problemă cu care tu te confrunți și la care tu te gândești foarte mult. Ceva ce tu nu știi să faci în perioada aceasta, trebuie doar să-ți iei timp și conexiune cu divinitatea, ca, divinitatea să-ți arate direcția. E important să fii într-o energie de regina de spate, în principiu, care înseamnă că nu la mână ești foarte sigur pe tine și ești foarte sigur că vei lua cea mai bună decizie. Și de asemenea, tu stai pe un tron, adică pe niște cunoștințe, pe niște lucruri pe care tu deja le-ai clădit, un fel de a gândit pe care tu deja l-ai dezvoltat. Și prin urmare, tu ar trebui să știi ce decizie să iei cu situațiile cu care tu te confrunți. Dacă acum ești neclar, este doar o scurtă perioadă de timp până când Universul îți va arăta direcția. Oricum, este foarte important să faci un balans între ce înseamnă logică și cum ți se pare ție că ar trebui să decurgă lucrurile și ce înseamnă să-ți citești intuiția. Adevărul este tot timpul undeva la mijloc, între spiritual și pragmatic. Și din momentul în care tu îți capeți claritatea și ți se arată direcția, vine soarele pe strada ta. Adică te vei simți foarte jovial, foarte fericit, vei avea o stare de sărbătoare, ți se vor risipi toți norii și toate grijile, pentru că vei înțelege că atunci când ai energia bună și vibrația bună, către tine vin tot felul de lucruri minunate. Deci ceea ce ai în interior, asta emani și la exterior. Și odată ce tu intri în energia soarelui, vine ceva către tine. Ceva se grăbește, o veste, o persoană, ceva care are legătură cu o durere de cap pe care tu ai avut-o recent. Deci lași în spate o problemă cu care tu te-ai confruntat până acum și din care ai ieșit așa destul de șifonat. Mă mănâncă nasul, înseamnă că fac channeling. Și te îndrepți către soare, practic, da? Deci cam asta este direcția. Dacă vei avea parte de situații care ți se vor propune, dacă îți va zice cineva să te duci să faci ceva, fă acel lucru. Dacă simți nevoia să te duci în anumite locuri, du-te în acele locuri. Pentru că tu ești atras către situații care să te ajute, să-ți crească vibrația. Rândul ăsta de jos este mai ciudat. Împăratul cu 10 de bâte, diavolul, marea preoteasă și 4 de cupe. Păi, dacă tu continui să funcționezi pe principiul trebuie să mă pregătesc pentru ce e mai rău, către asta te îndrepți. Tu trebuie să te îndrepți, să te pregătești pentru ce e mai bun. Adică, uite, îți dau un exemplu. Nu ține diete că ți-e frică că te îmbolnăvești. Nu te lăsa de fumat că ți-e frică că te îmbolnăvești. Lasă-te de fumat pentru că vrei să ai energie. Da? Deci tot timpul scopul tău trebuie să fie unul pozitiv, unul care este bun, nu frica. Frica, sau zic claxonul, frica tot timpul, nu doar că ți atrage situații, că nu e obligatoriu să-ți atragă orice, dacă te gândești odată la ceva rău, nu înseamnă că și apare, da? Deci rău apare când ne gândim constant la el, când stăm în îngrijorare și bineînțeles depinde de puterea de manifestare a fiecărei persoane. Eu una manifest în câteva secunde. Dar pentru oamenii normali,
Dacă ți-e frică, dacă tu stai numai în energia asta, vreau să scap, vreau să depășesc problema, da? Deci cât ești în energia problemei, nu ai cum să vezi soluția. Soluțiile și problemele sunt două energii total diferite. Și tu mereu trebuie să te gândești la dorința ta de a rezolva. Tu mereu trebuie să ai direcția că știu că se va rezolva. Eu acum caut soluții. Nu te mai întreba de ce au apărut problemele. Au apărut că au apărut. Dar pe tine, dacă tu nu ți-ai dat seama până acum de ce a apărut o problemă, pe tine trebuie să te intereseze soluția și cum ajungi la ea. Și acolo ajungi prin întrebări. Cum rezolv situația asta? Ce am de învățat din situația asta? Da? Că tot timpul, orice situație cu care ne confruntăm este acolo să ne învețe ceva. Vei fi tentat să folosești acest final de etapă ca un motiv să te îngrijorezi. Vei fi tentat să te concentrezi pe sfârșit și nu pe început. Se sfârșește ceva în perioada aceasta în viața ta și cred că tu te vei întrista puțin. Dar trebuie să înțelegi că este doar un nou început, care va fi bun, care va fi de bun augur. Ți se vor alinia planetele în favoarea ta și trebuie să lași în spate un împărat. Împăratul ăsta poți să fii tu, adică o atitudine de-a ta, da? Dar e interesant că tu lași în spate împăratul și te duci către diavol. Cum vine asta? Trebuia să lași diavolul și te duci către împărat. Tind să cred că problema va fi faptul că îți pierzi puțin încrederea în tine, faptul că nu-ți mai regăsești tu puterea interioară și nu te mai vezi tu împărat. Și dacă faci asta, normal că te duci către diavol. E foarte important să faci meditație în fiecare zi. Și 1 minut, și 4 minute, oricât ar fi, măcar puțin. Da? Ieși puțin afară, să stai sub razele soarelui, să stai în vânt, să simți pământul. Oricând te simți nasol, du-te afară. Este extraordinar cum natura îți schimbă starea de spirit. Vreau să cer puțină clarificare pentru asta, că mi se pare ciudat. Ce se întâmplă? Care e povestea asta cu împăratul, cu 5 de cupe? Te concentrezi pe pierdere. Vezi ce ți-am zis? Te concentrezi pe un sfârșit. Trădare, 10 de spade, înjunghiere, căzut la pământ. Este prima dată după foarte mult timp când mi-e foarte greu să interpretez cărțile. Păi îmi vine să spun așa. Greutatea ta de a înainta vine în urma unei suferințe puternice, da? Suferința asta poate fi că te-a dezamăgit cineva, că ai pierdut ceva, că pur și simplu te simți răpus la pământ din cauza situațiilor din jurul tău. Oricum, în perioada asta este o energie foarte ciudată pe pământ și eu mă simt, deci, efectiv, n-am chef să fac nimica. Efectiv, n-am chef, mi-e foarte greu să înaintez cu orice în viața mea. Și pot să rezonez cu oricine, da, care trece prin așa o situație. De 10-10. Sfârșituri, energia sfârșitului vine cu oboseală, vine cu aglomerare mentală, vine cu puțin îți pierzi speranța,
chestia este că acest sfârșit al tău și felul în care ți se pare greu să înaintezi va reprezenta asul de cupe. Da? Deci în tot întunericul ăsta care e acum, vine asul de cupe, care înseamnă că ți se vor fluidiza lucrurile. Uite, eu ce fac când sunt în astfel de momente în viața mea, pur și simplu stau. Nu fac altceva decât ce este strict necesar. Îmi fac treburile de la serviciu și am grijă să am ceva de mâncare în casă. În rest, stau și mă uit la chestii. Ia-ți timpul necesar, pentru că fiecare om funcționează pe ritmul său. Fiecare om are nevoie de un anume timp de a se odihni, de un anume timp de a acționa. Mai ales dacă ești doamnă, este perioada în care divinul feminin are nevoie de timp de repaus ca să poată avea energie pentru a acționa, pentru a fi în divin masculin. Da? Deci, ăsta este echilibru, divin feminin, divin masculin. Stăm și ne relaxăm, contemplăm și medităm, apoi acționăm. Uite, acum dacă stau să mă gândesc logic vorbind, normal că nu am chef să fac nimica, pentru că în ultimele săptămâni am tot făcut chestii, am lucrat în weekend, deci prin urmare este firesc să fiu obosită. Și simplu fapt că vrei să faci multe lucruri și aia te obosește. Noi asta nu știm. Când stăm și ne imaginăm că facem o anumită acțiune, noi consumăm energia respectivă. E ca și cum am fi făcut. Deci mintea noastră nu realizează că noi nu am făcut. De asta tu te simți obosit când îți imaginezi că trebuie să-ți faci lista de cumpărături sau diverse chestii, da? Iar acest diavol, da, încătușarea, o energie toxică, ceva ce nu te ajută să evoluezi, de care doar tu crezi că ești atașat pentru totdeauna, pentru că de fapt ești foarte detașat. Contează cum pui problema, contează cum gândești. Spre exemplu, dacă vrei să scapi de mâncat dulciuri, trebuie să-ți capeți identitatea de persoană care nu are nevoie de dulciuri, persoană care mănâncă doar fructe. Asta este o altă tehnică, să faci meditație, să te simți ca o persoană sănătoasă, să te simți, să-ți imaginezi cum faci tu când ești persoana aceea. Și abia după aceea începi să nu mai ai chef să mănânci dulciuri. Deci totul pornește de aici, din bibilică. Iar energia asta a diavolului se rupe prin un cadou, o ofertă pe care tu o vei primi de 13 și 13. Ți se oferă ceva statornic, o informație, poate în sfârșit înțelegi ceva ce n-ai înțeles până acum. Uite, s-a schimbat lumina, a trecut o entitate și o iau și ca pe o confirmare la ceea ce am zis. Deci din această energie de oboseală, de blocaj, de negativ, practic, că nefiind în cea mai bună varianta mea, nu am prea multe cuvinte la mine astăzi, vei ajunge să fii Marea Preoteasă. Marea Preoteasă este persoana care este foarte intuitivă, foarte conectată cu divinitatea, care știe exact cine este, știe exact care este parcursul și își acceptă, să zic, sfințenia. Trebuie să accepti că ești o ființă spirituală. Și o ființă spirituală de obicei nu are corp. Asta înseamnă că totul pornește din interior, da? Din energia pe care tu o ai în tine. Iar acest împărat, da? Deci, ia uite cum se schimbă lumina. Măi, copii măi, deci aceste lumini care se schimbă la mine în videoclipuri sunt entități. Mereu le văd. Și acum am văzut-o foarte tare. Ați văzut filmulețul pe care l-am pus cu fluturașul fantomă? Efectiv a apărut un fluturaș, a apărut așa din nimic și a dispărut după o secundă. A trebuit să dau pe... să se miște ușor filmarea astfel încât să pot să-mi dau seama ce era acolo. Pe încetinitor. Sincer să fiu, nu-mi dau seama de combinația asta de împărat cu 5 de cupe. Deci te concentrezi pe ceva ce pierzi, nu ce ai deja. Nu știu, asta e. Momentan doar atâta pot să spun. Și 4 de cupe.
Altă carte de nemulțumire. S-ar putea Marea Preoteasă să-ți vină cu revelații și să înțelegi niște lucruri și despre tine, despre lucruri pe care le faci tu greșit sau le-ai făcut greșit, și despre oameni, și despre lume, și s-ar putea să fii tentat să intri puțin așa în bula ta și să fii dezamăgit de cum sunt lucrurile și să te concentrezi pe, nu știu, pe starea aia de numbness, da? De fără emoție, fără chef, fără dorință. Ce să faci? Ce să faci ca să ieși din toată starea asta ciudată? Roata norocului. Uite, să înveți. Chiar mai devreme am văzut un card. Learn something new. Ești o cu tine. Trebuie să... Deci, toată această perioadă ciudată este și energia de pe pământ. Nu știu dacă are neapărat legătură cu tine, ci are mai mult legătură cu energia colectivă, cu trezirea spirituală colectivă. Ca să scoți povara lumii din spatele tău și povara vieții tale, da, trebuie să studiezi diverse lucruri. Concentrează-ți atenția pe alte informații, nu pe viața ta, nu pe problemele tale, nu vai de mine ce o se întâmple cu mine. Ia lucrurile ca atare, zi după zi, și vezi ce poți să afli care să fie interesant și care să simți că te motivează. Pentru că începe un nou ciclu, începe o nouă etapă și în viața ta și în viața tuturor oamenilor de pe pământ. Nou început. Hai să vedem ce mesaje mai are Universul. Avem 17 minute, mai avem timp. Vreau să termin filmarea cât este încă lumina bună. Mesmerizing the crowds. Ai o energie foarte bună. Poate tu nu te simți foarte bine, dar energia ta e mai bună decât a celor din jurul tău. Și atunci, uite, spelaniu iarăși. Ai, ce se întâmplă, mă, iubiților? Deci dacă ați ști câte situații văd în ultimul timp despre vrăji și farmece, este îngrozitor. Cred că de asta mă și simt așa de nașpa, sincer să fiu. Da, deci nu ești cea mai bună varianta ta pentru că ai energii ciudate care sunt pe tine, pe lângă tine. Dușuri spirituale, îți imaginezi că se curăță mizeria și demonii de pe lângă tine, se duc odată cu apa. Imaginează-ți că apa este o lumină, da? Că faci baie în lumină și rogi pe Dumnezeu să te curețe. Și dacă ai posibilitatea să te duci la cineva să te verifice, să-ți facă niște ritualuri de curățare, du-te. Eu nu mă ocup cu asta. Nu mă mai ocup cu asta. Am încercat și nu-mi place. Eu sunt prea pozitivă ca să intru în domeniul ăsta. Ai o energie care atrage oamenii. Deci poate ar fi bine să stai înconjurat de oameni în perioada aceasta, pentru că o să-ți dea alt vibe, nu o să te mai simți atât de ciudat. Destiny. Ceea ce începe acum, capitolul nou ce stă să înceapă, face parte din destinul tău. Ceva ce tu trebuie să faci. Create an altar. Foarte important să te rogi. Foarte important. Mulțumește-i cerului pentru ceea ce ai. Roagă să te ajute în problemele tale. Roagă să-ți ajute să-ți arate direcția pe care tu să o urmezi. Ești testat. De univers, bineînțeles. Poate ești testat și de persoane din jurul tău. Food for the soul. Uite, în perioada aceasta, dacă ești ca mine și nu ai chef de mare lucru, concentrează-ți atenția pe a te hrăni. Mănâncă mâncare vie, da? Fructe, legume, salate.
te rog, lasă carnea o perioadă, lasă patiseria, lasă sucurile și ciocolatele și așa mai departe. New love coming. Dacă ești single, vei atrage pe cineva în existența ta și dacă ești cuplat, poate reprezenta o nouă etapă a relației care să fie mai frumoasă decât cea de până acum. Și dacă nu are legătură cu relațiile, înseamnă că apare ceva ce tu vei iubi, vei face ceva ce tu vei iubi. O nouă pasiune, un nou proiect. Future is bright. Viitorul sună bine. Se întâmplă lucruri frumoase în viitorul tău. Trebuie să aștepți. The Clairvoyant, cartea iluminării, uite, aceeași cu Marea Preoteasă, numărul 11. The Clairvoyant înseamnă că ai puteri paranormale, că poți să vezi, să simți energia oamenilor, că poți să vezi adevărul, chiar dacă nu ți este spus, tu îl poți citi și mirosi. Și ar fi frumos pentru tine și pentru binele tău să te concentrezi, să te joci ceva. Playing games. Ia-ți și tu viața un pic mai la mișto. Nu mai considera ca pe ceva atât de grav și atât de serios, pentru că de fapt nu e. Noi suntem pe pământ și jucăm un rol. Eu joc rolul Alexandrei, tu joci rolul tău. Noi suntem cu toții Dumnezeu, o bucățică din el, o bucățică din lumina sa, care pur și simplu experimentează existența de om. Așa cum ai experimentat existența de diverse ființe din diverse planete, diverse galaxii, probabil ai fost și element al naturii, adică ploaie, vânt, aer, foc și așa mai departe, pentru că fiecare element conține o energie. Uite, spre exemplu, am auzit o chestie de la cineva, Donald Trump a fost foc la începutul existenței sale. Știu că pare așa buhuhu și pare greu de crezut, dar mie nu mi se pare greu de crezut, adică depinde de nivelul de conștiință al fiecăruia. Deodată ce înțelegi că cu toții trebuie să experimentăm tot, că de ce crezi că s-a transformat Dumnezeu în atât de multe entități? Pentru că vrea să experimenteze tot. Vrea să experimenteze și cum e să fii vierme, și cum e să fii foc, și persoană, și femeie, și bărbat, și pleidian, și om, și demon, poate. Încă sunt aici, încă dezbat, nu știu să spun. Prefer să nu intru în subiecte de genul ăsta. Dar, ca idee, ia-ți viața mai puțin în serios. Pentru că ceea ce experimentăm noi pe pământ sunt doar niște lecții. Cine suntem noi cu adevărat suntem cei care suntem atunci când mergem la culcare. Sufletul nostru, adică, care trece prin toate dimensiunile, care are foarte multe vieți în dimensiuni paralele și în pământuri paralele. Te-am băgat în metafizică acum, ce să fac, asta e pasiunea mea. Dar dacă ai ajuns până aici și poți să faci abstracție de lipsa mea de energie, îți mulțumesc foarte mult. Îmi doresc să te fi lămurit, să aibă mai multă claritate pentru tine decât are în momentul ăsta pentru mine, că trebuie să mai ascult o dată ca să văd ce am zis. Și ne vedem data viitoare cu numărul 0. Și dacă îți plac mesajele mele, te rog, dă-mi un like și dă-mi un coment și un subscribe, pentru că am văzut că mulți dintre voi nu mi-ați dat subscribe și mă ajută foarte mult dacă faci acest lucru. Te rog mult de tot. Și până data viitoare, te pup, te iubesc, să ai un weekend minunat și cam atât.